Bună! Sunt Elena, sunt o fostă alcoolică, o fostă fumătoare și o fostă pacientă catalogată cu schizofrenie. Aș vrea să spun în două cuvinte că sunt un om normal, dar totuși vreau să împărtășesc cu tine din experiența mea pentru cei ce aveți problemele pe care le-am avut eu. Mi-am găsit tratamentul, mi-am găsit liniștea, mi-am găsit seninătatea în propria voință, fără niciun ajutor medical, doar de aici, cu inima și cu sufletul, cu iubirea de mine, cu iubirea de sine, cu iubirea de viață, cu un pic de minte, am reușit să înving alcoolul, fumatul și depresia. Te aștept dacă vrei să dezbatem împreună și să parcurgem un drum în care să înțelegi și tu ce am făcut eu și cum am reușit, după 28 de ani de alcoolism și 30 de ani de țigară, să ajung un om astăzi liniștit și